nimic, nu m-am filmat. Tot ce pot să vă spun este că sunt într-o perioadă foarte proastă și îmi doresc din suflet să, nu știu să zic, să am putere un pic mai mult. Eu vă citesc comentariile acum. Țara arde și beba se piaptănă. Tu par zen la ce se întâmplă acolo. Ok, par zen, de acord. Încerc să par, fiindcă vreau să vă transmit o stare bună. Pentru că dacă ar trebui să vă arăt starea mea, nu cred că ați mai vrea să mai fiu pe live. Ce vă să vă spun de mine și de Liviana o să vedeți în vlogul pe care am să-l postez. Probabil o să-l pun ultimul. Pentru că nu știu ce se întâmplă acum real între noi doi. Doar că, nu știu, a trecut un pic de timp și cred că decizia pe care am luat-o este definitivă. Îmi pare bine că nu ai participat la circ, așa. Nu am participat la scandalul care a fost. Am stat în cameră, am stat liniștită. Ce am vrut să vă spun că vis-a-vis de ce a fost. Mi-am învățat lecția de foarte mult timp. Greșelile pe care le-am făcut, cu siguranță nu o să le mai repet. Sunt și eu om, am făcut și eu greșeli. Și chiar am învățat din ele. Chiar am învățat din tot. Tuturor persoanelor pe care le-am cunoscut în trecut și mi-au făcut rău, de fapt mi-au făcut un bine. Și le mulțumesc. Fiindcă dacă nu erau ei, nu erau omul care sunt astăzi. Probabil eram la fel de nebună sau, nu știu, neatentă sau încăpățânată. Te pup cu drag, puișoara mea. Te pup, Andreea. E așa de greu. Fiindcă simt așa că sunt într-o semi-depresie. Nu neapărat la ce se întâmplă cu corona și mai departe. În general. Am o stare foarte proastă, că e și cu corona acum. E și mai rău. Da, am pus la story un clip cu o fată care vorbește despre fosta ei relație. A fost ceva ce a fost... Stați-mă un pic, că vreau să răspund la întrebare. Dacă ai știut că ai acest trecut, de ce ți-ai permis să judeci alte fete? Dragă Flori, dacă eu sunt o persoană încăpățânată și iau paharul ăsta și mi-l vărs, paharul ăsta cu cola și mi-l vărs în cap, eu nu o să știu că mă ud. Da? Dacă vine X la mine acum și îmi spune, nu-ți mai vărsa ăsta în cap, că te faci de râs, sau chiar dacă mă umilește, o spune într-un mod urât, pe mine, la un moment dat, o să mă ajute. La un moment dat vorbeam și cu Ela și îi spuneam, măi, te-am criticat, ți-am spus, te-am dreseam. De ce? Fiindcă dacă nu-ți atrage nimeni atenția, nu spune nimeni, tu crezi că așa este bine. Cel mai bine este să fii criticat. Critica poate fi... bine, critica în general este constructivă. Adică dacă voi îmi spuneți mie că nu-mi stă părul bine, o persoană care nu mă urăște îmi spune, stă părul urât, o spune pentru că, da, ok, chiar nu stă părul bine. Sau poate e în viziunea lui. Fă ceva și merge acasă, o să-ți facă bine. Eu sunt bine și aici. Chiar sunt bine și aici. Pentru că sunt singură, sunt în gândurile mele, nu mă deranjează nimeni. Nu pot să plec acasă în această perioadă și nici nu-mi doresc să plec acasă. Ce mă reține să plec acasă? În primul rând, situația care este în momentul ăsta și, sincer,
Și sincer, nu-mi doresc să stau departe de Livian. Indiferent de care este situația între noi doi. Ai pus o întrebare Orzan Alina, dar nu am înțeles. Dar nu ți-e rușine să mai stai în casă după ce te-a înecat ăla în filmul ăla? În primul rând, n-are de ce să-mi fie rușine. S-a întâmplat, a fost, nu s-a întâmplat acum 2 zile, nu s-a întâmplat acum 2 luni, s-a întâmplat acum mult timp și sunt alt om acum. Nu sunt măsuroasă, am o stare mai proastă. Plec de ce telefonul ăsta se vede așa întunecat. Nu mai văd bine comentariile. Sanda, mersi din suflet, te pup. Ce vei face când se termină concursul, emisiunea? Sincer, habar nu am. Bianca, capul sus, învață să citești oameni. Nu mai crede bunătatea și iubirea unora. Crede-mă, cum tot ce zboară să mănâncă. Crede că mi-am învățat lecția. Dacă nu era vorba despre bani, plecai de mult. În primul rând că am stat foarte multe luni fără să câștig bani. Nu este vorba despre bani, este vorba despre experiența în sine. Experiența în sine nu durează 10 ani, durează câteva luni. Așa că dacă ai cap și putere, poți să reziști mult timp aici. Dacă nu ai, pleci acasă. Bianca, când te vei întoarce în România, care este prima mâncare pe care vrei să o mănânci, ce este cel mai poftă? Sincer, mi-e foarte, foarte, foarte poftă de ciorbă. Nu contează de care, ciorbă să fie. Fiindcă aici nu găsesc. Ce rușine, fata asta nu a avut niciodată rușine. Am aplicat capul când a trebuit, bineînțeles, ca să-mi văd pantofii. Kilograme, nu știu, cred că 53-54. Păi cu starea ta îl pierzi pe Livian. Dacă un om nu poate sta lângă mine atunci când sunt într-o stare proastă, înseamnă că nu e pentru mine.